Vă salut, prieteni, eu sunt Simion Daniel și bine v-am regăsit la un nou episod după canalul acesta. Acum facem un episod de Fortnite. Să nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să scrieți în comentarii dacă mai vreți. Am făcut un episod cu un pușcător, văd că acolo și câteva like-uri. Eu nu o să mai vorbesc, o să las jocul singur după cântec, că nu o să mai vorbesc. Să nu uitați să lăsați în comentarii dacă mai vreți la 30 de like-uri. O să facem mai multe serii din aceste computere. Și haideți să vedem. La am o trošku de Opa, e eclipsa ce vreau să nu prea îmi place bine, fraților, un auto pe drumul ăsta de țară. Noi trebuie să omorâm pe cineva.
aibă sau nu încredere în misterioasa străină. De ce ai făcut asta? Pentru că vreau ca tu să ai încredere în tot ce-ți spun. Doamne Dumnezeule, ce-am făcut noi ca să avem parte de asemenea blesteme? Tu nu poți avea un copil cu propriul tău nepot. Bunicule, despre ce vorbești? Chiar în momentul în care Marișii își închipuiau că au trecut cu bine peste probleme, apariția Zulei le-a demonstrat contrariul. Diabolica femeie a decis că e timpul să încheie socotelile cu toți deodată. Eu sunt Zorica Tănase, fata bunicului tău, Eugen Mariș. Rămâi alături de noi. În câteva momente, Iubiri Secrete revine cu un nou episod exploziv. Termină-te, mă, ce ai? De ce mi se întâmplă mie toate astea? Să ai un copil e un lucru frumos. Un copil? Am lăsat însărcinate toate femeile cu care m-am culcat. Mă doare numai când mă gândesc că o să am un copil cu Aristotel. Săracul copil. Ma, dar gândește-te și la Iulia. Ce o să-ți facă Iani când o să afle? Ce o să-mi fac? Păi, nu te gândești tu cum o să reacționeze? Gen că o să te omoare? Moștenitorul lui e de fapt al tău. Păi în cazul ăsta de ce să strângești tu de aici să mor de acum, dacă tot facem o treabă, na? Ce faci, mă, nu mi-a prins și mie o lumânare? Nu mă plângi, nu nimic? Exersează că mai e puțin. Haide, mă. De ce, Doamne? De ce? De ce mi-ai luat cel mai bun prieten și frate pe deasupra? Așa-l plângi, mă, tu pe mentorul tău? Da, cum se face? Mamă, păi mă apucă pe mine plânsul, care sunt aici în situația asta. Treci înapoi în locul meu, hai. Asta nu. Hai, mă, întinde-te. Nu vreau să mor așa de tânăr. Mamă, câte figuri face ăsta, n-am văzut așa ce... Dă lumânarea acolo. Fii atent la mine. Dragii mei, ne-am adunat aici să-l plângem pe cel care doarme somnul veșnic. La fel ca albă, ca zăpada din poveste. Radu, cel frumos ca o poveste, cel mai viril bărbat din tot universul și mai ales din călcatele. Și care a lăsat gravide toate femeile din călcatele. Pe bărbăția ta ai ajuns aici, frățioare.